puterea de a face minuni se va descoperi prin spiritism și își va exercita influența împotriva acelora care aleg să asculte de Dumnezeu mai mult decât de oameni. Comunicările din partea duhurilor vor declara că Dumnezeu le-a trimis pentru a-i convinge de rătăcirea lor pe aceia care leapă de duminica, afirmând că legile țării trebuie ascultate ca fiind legea lui Dumnezeu. Ele vor deplânge marea nelegiuire din lume și vor susține mărturia învățătorilor religioși care susțin că starea morală decăzută este cauzată de necinstirea duminicii. Mare va fi indignarea împotriva tuturor acelora care refuză să accepte mărturia lor. Modul de procedare al Satanei în această mare luptă finală cu poporul lui Dumnezeu este același pe care l-a folosit la începutul marei controverse din ceruri. El pretindea că a căutat să promoveze stabilitatea cârmuirii divine, în timp ce în ascuns depunea toate eforturile pentru asigurarea lepădării ei. Și astfel, chiar lucrarea pe care se străduia să o îndeplinească, o punea în contul îngerilor credincioși. Aceeași lucrare de amăgire a marcat istoria Bisericii Romane. Ea a susținut că lucrează ca vicerege al cerului, în timp ce a căutat să se înalțe mai presus de Dumnezeu și să-i schimbe legea. Sub conducerea Romei, aceia care au suferit moartea pentru credincioșia lor față de Evanghelie au fost denunțați ca răufăcători, au fost declarați ca fiind în alianță cu Satana. Și era folosit orice mijloc posibil pentru a-i acoperi de rușine, pentru a-i face să apară în ochii oamenilor și chiar în ochii lor ca cei mai odioși criminali. Tot așa va fi și acum. În timp ce Satana caută să-i distrugă pe aceia care cinstesc legea lui Dumnezeu, va face să fie acuzați de călcarea legii, ca oameni care îl dezonorează pe Dumnezeu și aduc judecățile lui asupra lumii. Dumnezeu nu forțează niciodată voința sau conștiința, dar calea continuă a Satanei pentru a câștiga stăpânirea asupra acelora pe care nu-i poate amăgi altfel este constrângerea și cruzimea. Prin teamă sau frică, el încearcă să constrângă conștiința și să-și asigure închinarea. Pentru împlinirea acestui cel, el lucrează prin autoritățile religioase și pământești, mobilizându-le la impunerea legilor omenești și disprețuirea legii lui Dumnezeu. Aceia care cinstesc sabatul biblic vor fi denunțați ca vrăjmași ai legii și ai ordinii, ca unii care calcă în picioare preceptele morale ale societății, provocând anarhie și corupție și atrăgând judecățile lui Dumnezeu asupra pământului. Stăruințele de a nu-și călca pe conștiință vor fi socotite ca încăpățânare, îndărătnicie și dispreț față de autoritate. Ei vor fi acuzați de nemulțumire față de cârmuire. Slujitorii care contestă obligativitatea legii divine vor prezenta de la amvoane datoria de a da ascultare autorităților civile ca fiind rânduită de Dumnezeu. În sălile legislative și în curțile de judecată, păzitorii sabatului vor fi greșit prezentați și condamnați. O falsă interpretare va fi dată cuvintelor lor, iar asupra motivelor lor va fi pusă cea mai rea intenție. Când bisericile protestante resping argumentele clare, scripturistice, în apărarea legii lui Dumnezeu, ele vor dori să-i aducă la tăcere pe aceia a căror credințe nu o pot respinge cu ajutorul Bibliei. Cu toate că închid ochii față de acest fapt, ele adoptă acum o cale care va duce la prigonirea acelora care refuză în mod conștient să facă ceea ce face restul lumii creștine și să recunoască pretențiile sabatului papal. Demnitarii bisericii și ai statului se vor uni pentru a corupe, a convinge sau pentru a constrânge toate clasele sociale să cinstească duminica. Lipsa autorității divine va fi înlocuită cu decrete prigonitoare. Corupția politică distruge iubirea de dreptate și respectul pentru adevăr. Chiar și în America cea liberă, conducătorii și legiuitorii, pentru a-și asigura favoarea publică, se vor supune cererii populare după o lege care să impună păzirea duminicii. Libertatea de conștiință, care a costat o jertfă atât de mare, nu va mai fi respectată. În lupta care se apropie cu grăbire, vom vedea exemplificarea cuvintelor profetului. Și Balaurul, mâniat pe femeie, s-a dus să facă război cu rămășița seminției ei, care păzesc poruncile lui Dumnezeu și țin mărturia lui Iisus Hristos. Apocalipsa 12:17.